Bună ziua, oameni de la Centrul Salvați Animalele. Eu sunt acum acasă cu ea și uitați, mănâncă de aici, i-am mai pus. Drăguța de ea era înfometată. Nu mai mănânci, scumpii? Haide, este doar doamnă de serviciu, da? Avem o doamnă de serviciu acasă. Haide, nu mai mănânci? Bobițe bune! Stați un pic, că i-am luat și păturica pentru culcare. Este seară și e normal să doarmă. Aha. Să întorc camera. Atâta e păturica ei preferată. Să vedeți? Stați un pic să întorc camera. Nu era? Și acum mănâncă împometată. De acasă cu ea, drăguța. Nu mai poate, vrea cu husky. Husky îl mai țineți minte, dar are multișor drăguțul. Nu prea a mâncat tot. Nu prea a mâncat tot, dar va trebui să mai mănânce. Haide, mănâncă. Mănâncă, e de seară. Haide că e bun. Nu mai vrei? Nu? Nu mai vrea. Dar trebuie să o forțez. Dați un pic. Nu tu vii acolo. Dar trebuie să-i fac mofturile. Adică să-i fac mofturile. Le pun aici și le mănâncă. Dacă nu știți ce-i fac, o bat. Trebuie să mănânci de seară tot. Mănâncă tot. Vrei să-ți bag eu? Stați un minut. Spuneți-vă sentimentele un minut, că nu mai o să aibă timp. Va trebui să mănânci tot. Va trebui să mănânci. Mănâncă! Mănâncă! Haide, mănâncă! Stați un minut, că s-a întors capul. Haide! Mănâncă! Vedeți? Mănâncă! Trebuie doar să o forțați. Mănâncă! Că te bat! Mănâncă, mănâncă, mănâncă! Mănâncă! Bine, nu mai vrea mâncare. Atunci e ora de culcare. Are un pat. Stați un pic. Spuneți-vă sentimentele, fiindcă va trebui să o pun la culcare. Să-i pun patul aici. Aveți răbdare? Să-i pun pătura care v-am arătat-o la început. Ei, pe aceea o să doarmă ea. O să stea ea, o să doarmă și după o să o pun altundeva. Să fac